mă! Uite aici, o să mai crească iarba aici. Mamă, ce înfăturare! Mamă, ce mare e înfăturarea! Iau, hai încoace, hai! Hai încoace, hai! Hai încoace, hai! Uite-o, pom pune atâta! Ce-te pom pune atâta? Ce-te pom pune atâta? Cum îți facem radiografie? Cum îți facem radiografie, mă? Ai. Așa, papă. Ești un nehalit. Da. Să te vadă lumea.